Ți-ai luat pe umeri crucea și-ai pornit la drum cu ea. Du-o, frate, cu răbdare și din cruce nu tăia. Du-o, frate, cu răbdare și din cruce nu tăia. Ți-ai luat pe umeri crucea și-ai pornit pe drum spinos. Du-o, frate, cu credință și să nu târăși pe jos. Du-o, frate, cu credință și să nu târăși pe jos. Ți-ai luat pe umeri crucea și-ai pornit pe drum în sus. Du-o, frate, la Golgota, lângă crucea lui Iisus. Du-o, frate, la Golgota, lângă crucea lui Iisus. Crucea cea de mântuire este doar a birui. Crucea care a dus-o Domnul și urmașii ucenici. Crucea care a dus-o Domnul și urmașii ucenici. Nu căuta să alegi o cruce, cum îți place să-l urmezi, căci cu aceasta-l pierzi pe Domnul și în veci mântuirea. Căci cu aceasta-l pierzi pe Domnul și pe veci mântuirea.